Slavă ție, Dumnezeul nostru! Slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindenea ești și toate le împlinești, Vistierul bunătăților și Dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că a Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem ție ca unui stăpân, noi, păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu Te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri. Că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-o nouă, binecuvântată născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne izbăvim prin Tine din nevoi, căci Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului,
văzutelor tuturor și nevăzutelor. Și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, Cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oameni și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez într-o iertare a păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Cele alese dintre toate neamurile, stăpânei lumii, Fecioarei născătoare de Dumnezeu, să-i aducem daruri de laudă, că și acum, precum mai înainte, pe cei căzuți îi ridici, pe cei slabi îi întărești, pe bolnavi îi vindeci, de vrăjmașii văzuți și nevăzuți izbăvești. Pe cei slabi în credință îi înțelepțești, celor mâhniți le dai tărie să creadă în puterea plină de har a sfintelor tale icoane, învățându-i cu inima și buzele pline de mulțumire și de umilință să scânte ție. Bucură-te, Maica noastră cerească, care prin cuvintele tale, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră, dăruiești putere plină de har sufletelor noastre. Îngerii în ceruri cântă măreția și desăvârșirea ta, o Maică și Fecioară, că pe atot milostivul Dumnezeu și Mântuitorul ne-ai născut nouă, iar noi pe pământ îndrăznim cu buze păcătoase să-ți cântăm, slăvindu-te, unele ca acestea. Bucură-te, neîncetată uimire a celor cerești! Bucură-te, a pământenilor închinare cu multă bucurie! Bucură-te, gonirea răutății și a întunericului duhovnicesc! Bucură-te că îi umpli de pace și dragoste pe cei ce vin la tine! Bucură-te că pentru miluirea noastră a păcătoșilor îl rogi pe Fiul tău! Bucură-te că izvorăși nouă milă de la icoana ta! Bucură-te, Maica noastră cerească, care prin cuvintele tale, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră,
dăruiești putere plină de har sufletelor noastre. Văzând cu ochii duhovnicești apropierea vremurilor luptei strașnice cu drept măritoarea credință, Sfântul și dreptul Ioan de Kronstadt a binecuvântat zugrăvirea Sfintei tale icoane, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, ca sprijin și ocrotire pentru toți ce aflați necazuri, care, crezând și cu nădejde de mântuire, cântă Fiului tău și Dumnezeului nostru, Aliluia, spre luminarea minții omenești, este această icoană, că nu cu puterea noastră gonim pe vrăjmaș, ci cu atotputernicia lui Dumnezeu și cu mijlocirea Maicii lui Dumnezeu, care revarsă minuni de la sfintele sale icoane, cântând prea puternicei noastre apărătoare. Bucură-te, grabnică întărire a neputincioșilor și a celor ce cad. Bucură-te, scut de nădejde împotriva dracilor și a oamenilor răi. Bucură-te că ne înțelepțești în ceasul ispitei și al nedumeririi. Bucură-te găsirea căii adevărate pentru cei rătăciți. Bucură-te stârpirea eresurilor și a dezbinărilor. Bucură-te alungarea grabnică a întunericului necredinței. Bucură-te, Maica noastră cerească, care prin cuvintele tale, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră, dăruiești putere plină de har sufletelor noastre. Puterea prigonitoare a păgânilor s-a ridicat asupra creștinilor, batjocorindu-le bisericile și icoanele lor, dar primind sfânta ta icoană, născătoare de Dumnezeu, Părintele Serafim din Virița a păstrat-o pe ea, că alergând sub acoperământul împărătesei cerurilor, călugării și toți drept măritorii creștini, întăriți de ajutorul dumnezeiesc, cu frică și cu dragoste, să cânte lui Dumnezeu, Aliluia! Mari și nenumărate minuni având, prea sfânta Fecioară, prin sfânta sa icoană, ajutorul său, revărsând tuturor celor ce aleargă cu credință, grăindu-i așa. Bucură-te, împărăteasa cerului și a pământului! Bucură-te, Maica Domnului celui preanalt! Bucură-te că izvorăști bogăție de minuni! Bucură-te că descoperi fără de legea luptei împotriva lui Dumnezeu! Bucură-te auzirea grabnică a rugătorilor credincioși! Bucură-te pacea sufletelor tulburate! Bucură-te, Maica noastră cerească, care prin cuvintele tale, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră, dăruiești putere plină de har sufletelor noastre. Furtuna nelegiuită a prigoanei asupra drept măritoarei credințe a trecut, pângărind sfințeniile și prin îngăduința lui Dumnezeu au venit vrăjmașii asupra creștinilor ca prin necazuri să se curețe și cu lacrimi să se spele
și înțelepțindu-se să se pocăiască, iar pocăindu-se să strige Mântuitorului Dumnezeu, Aliluia! Cunoscând scârbele omenești, Părintele Serafim a înfăptuit în chilia sa nevoința cuviosului Serafim din Sarov, strigând cu o sârdie zi și noapte în fața icoanei Născătoarei de Dumnezeu. Bucură-te că pe păcătoși îi pregătești de pocăință. Bucură-te că nu îi gonești pe cei ce se pocăiesc. Bucură-te că pe Fiul tău și Dumnezeul nostru îl milostivești. Bucură-te că scârba noastră în bucurie o prefaci. Bucură-te că de dușmanii văzuți și nevăzuți ne izbăvești. Bucură-te că ne mântuiești de moartea cea fără de veste. Bucură-te, Maica noastră cerească, care prin cuvintele tale, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră, dăruiești putere plină de har sufletelor noastre. Văzând harul revărsat de Dumnezeu prin Sfânta Icoana Maicii Domnului, au început să vină în virița credincioși care, primind tămăduiri trupești și sufletești, cu veselie au cântat Fiului Preasfintei, Preacuratei, Preabinecuvântatei, Aliluia! Primind de la Fiul Tău și Dumnezeul nostru puterea plină de har a vindecării și ajutorării, prea bună Maică, cu dărnicie o trimis tuturor celor ce vin la Tine și-ți grăiesc așa. Bucură-te, învierea pruncului răposat! Bucură-te, tămăduirea bolilor nevindecabile! Bucură-te, sănătatea trupurilor noastre! Bucură-te, mântuirea sufletelor noastre! Bucură-te, slobozirea noastră din lanțurile păcatelor! Bucură-te, înălțare la viața cea de sus! Bucură-te, Maica noastră cerească, care prin cuvintele tale, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră, dăruiești putere plină de har sufletelor noastre. Propovăduind grabnica sa plecare din această vale a plângerii, plină de necazuri și zbucium, starețul a prezis nou loc al aflării Sfintei tale icoane, Născătoare de Dumnezeu, unde vor striga cu dragoste a tot milostivului Dumnezeu, în treime slăvit, Aliluia! Strălucind bucurie egumenei mâhnite, că a primit vechea mănăstire a Sfântului Gheorghe, zăcând în ruine și nu are puteri să o înnoiască, i-ai dăruit ei mare milă, arătându-i prea minunată icoana ta sfântă, ca să-i cânte cu dragoste și cu frică unele ca acestea. Bucură-te că niciodată nu ne lipsești pe noi de dragostea ta de Maică. Bucură-te că pe cei ce te iubesc pe tine îi acoperi cu dumnezeiască dragoste. Bucură-te că îndrepți grabnic neorânduielile mării vieții. Bucură-te
Eu sunt cu voi, celor ce vin la tine, le vestești. Bucură-te și nimenea împotriva voastră ne îmbărbătezi. Bucură-te că pe cei aflați în mâhnire și durere nu îi părăsești. Bucură-te, Maica noastră cerească, care prin cuvintele tale, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră, dăruiești putere plină de har sufletelor noastre. Oamenii cei râvnitori de mântuire au primit icoana ca pe însă și împărăteasa cerurilor, care a venit împreună cu Sfinții Apostoli Ioan și Iacob în lăcașul Sfântului Gheorghe la sărbătoarea laudei preasfintei născătoare de Dumnezeu și cu umilință au cântat Domnului Aliluia, o nouă faptă a milei ne-a arătat născătoare de Dumnezeu Fecioară, prin icoana ta făcătoare de minuni, ajutând tuturor celor ce cu credință cad la ea și te cheamă cu bucurie așa. Bucură-te că pe Fiul tău și Dumnezeu îl rogi pentru noi. Bucură-te că pe păcătoșii ce se pocăiesc îi iubești mult. Bucură-te că pedepsești cu asprime pe vrăjmașii lui Dumnezeu. Bucură-te că pe fiii nesupunerii îi înțelepțești neașteptat. Bucură-te că gonești hoardele drăcești de la Sfânta Rusie. Bucură-te, apărătoarea fiilor tăi iubitori de Dumnezeu! Bucură-te, Maica noastră cerească, care prin cuvintele tale, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră, dăruiești putere plină de har sufletelor noastre. Minune străine văzând a purtării de grijă pentru mănăstirea Sfântul Gheorghe, atât pe muncitorii și nevoitorii ei, cât și pe cei ce vin la rugăciune aici, i-ai primit, întărindu-i în nevoințele călugărești, izbăvindu-i de nevoi și necazuri și pe toți, învățându-i să cânte celui ce ne mântuiește prin tine, lui Hristos Dumnezeu. Aliluia! Fosta, spre înțelepțire tuturor, aspra pedepsire a călugăriței ce se pregătea să fugă tainic din locașul sfânt, iar când s-a pocăit, a câștigat mila ta, ca toți să înțeleagă că în ceasul încercărilor grele să alerge în grabă la sfânta ta icoană și cu umilință să te cheme așa. Bucură-te cu urmarea faptelor necugetate, bucură-te ajutătoarea celor ce vor să secere mântuirea, bucură-te că îi întărești pe cei ce se nevoiesc în călugărie. Bucură-te, grabnică ridicare a celor căzuți. Bucură-te, mijlocitoare a mântuirii noastre. Bucură-te, pavăză și ajutorul nostru în faptele bune. Bucură-te, Maica noastră cerească, care prin cuvintele tale, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră,
dăruiești putere plină de har sufletelor noastre. Toată făptura te laudă pe tine, Doamne, de tine ziditorul, izbăvitorul, împăratul și viitorul judecător, ne bucurăm că ne-ai dăruit-o pe Maica ta, adăpost de nădejde și scut celor ce strigă ție, adevăratului Dumnezeu. Aliluia! Ritorii, cei mult vorbitori, pot numai să se minuneze când aud glasul lui Dumnezeu și al Maicii Domnului. Eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră. Noi însă, predându-ne voi sfinte și desăvârșite a Domnului, te cinstim pe tine, Preacurată. Bucură-te, Maică bună a bunului împărat! Bucură-te că te nevoiești să aduni oile lui Hristos! Bucură-te, apărătoarea orfanilor și a străinilor! Bucură-te, acoperitoarea tuturor necăjiților! Bucură-te, dulceață, izvorătoare de miere tuturor celor ce se roagă! Bucură-te, dătătoarea darurilor și a veșnicelor bunătăți! Bucură-te, Maica noastră cerească, care prin cuvintele tale, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră, dăruiești putere plină de har sufletelor noastre. Vrând să mântuiești lumea, minunea cea negreită a aflării sfintei tale icoane, stăpână, s-a vestit în toate orașele și satele, că văzându-te pe tine, venind în mărire și slavă, să strige lui Dumnezeu, celui întreime slăvit, aliluia! Zidiești și curăție de nedescris, milă nemăsurată și nebiruită biruință, pruncă de Dumnezeu aleasă, caută spre noi cei ce cu smerenie ne rugăm întotdeauna în fața icoanei tale și-ți cântăm ție, celei pline de har, așa. Bucură-te, izvor nesecat de milă! Bucură-te că tuturor le potolești setea duhovnicească! Bucură-te, mijlocitoare plină de îndurare pentru noi păcătoșii! Bucură-te, rugătoare neîncetată lui Hristos pentru noi! Bucură-te, adăpostul și nădejdea noastră de mântuire! Bucură-te, milostivă, mijlocitoare pentru noi în fața lui Dumnezeu! Bucură-te, Maica noastră cerească, care prin cuvintele tale, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră, dăruiești putere plină de har sufletelor noastre. Cântare de mulțumire aducem ție, născătoare de Dumnezeu Fecioară, noi, păcătoși și netrebnici robii tăi, că tu îi aperi pe toți cei ce vin la tine și cântă lui Dumnezeu, aliluia! Făclie dătătoare de lumină, avându-te pe tine, prea sfânta Maică și Fecioară, ne luminezi pe noi cu lumina Fiului tău,
și ne-ai dăruit nouă icoana ta purtătoare de biruință, ca să nu ne potignim în noaptea vremurilor de pe urmă, ci ocrotiți de tine, să lucrăm lui Dumnezeu în lumina Lui, nădăjduind de la tine acestea. Bucură-te, vindecarea rănilor noastre din păcate! Bucură-te, călăuză în împărăția lui Dumnezeu! Bucură-te că ai purtat în brațe pe Cel ce poartă toate! Bucură-te, poartă de aur a împărăției cerești! Bucură-te că ne luminezi cu lumina Fiului Tău! Bucură-te că ne îndulcim privind sfânta Ta icoană! Bucură-te, Maica noastră cerească, care prin cuvintele Tale, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră, dăruiești putere plină de har sufletelor noastre, vrând să dai har oamenilor Tăi, ne-ai dăruit nouă, Stăpână, icoana Ta și cu ea făgăduința, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră, pe care nimeni dintre dușmanii noștri nu o va putea încălca vreodată, că fiind ocrotiți de atâta milă dumnezeiască, să cântăm a tot milostivului Dumnezeu, Aliluia, cântând minunile Tale, a tot puternică Stăpână, Te știm pe Tine, apărătoare caldă și plină de dragoste, că cei ce aleargă la Tine să nu rămână rușinați, ci apărați întotdeauna de Tine, să-ți cânte unele ca acestea. Bucură-te, bucuria celor ce se află în scârbe! Bucură-te, îngrădire a celor ce nădăjduiesc în Dumnezeu! Bucură-te, că de Tine tremură dușmanii noștri! Bucură-te, că cei ce au icoana Ta saltă de bucurie! Bucură-te, că îi proslăvești pe cei ce Te slăvesc pe Tine! Bucură-te că țara noastră și pe toți creștinii cu tărie îi ocrotești! Bucură-te, Maica noastră cerească, care prin cuvintele Tale, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră, dăruiești putere plină de har sufletelor noastre. O, prea sfântă, prea curată, prea binecuvântată născătoare de Dumnezeu, Fecioară Maria, milostivă Maică a lui Dumnezeu și a oamenilor, caută spre sufletele noastre îndurerate și Te milostivește, prea curată. Înalță puternica Ta rugăciune către dreptul judecător, ca să ne miluiască pre noi, păcătoșii. Caută spre noi, a tot cântată născătoare de Dumnezeu, strălucește iluminare inimilor noastre întunecate și luminează turma Ta prea curată, ca mântuiți prin Tine, cu bucurie, să cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! O, prea sfântă, prea curată, prea binecuvântată născătoare de Dumnezeu, Fecioară Maria, mult milostivă, Maica lui Dumnezeu și a oamenilor, caută
spre sufletele noastre îndurerate și te milostivește, prea curată. Înalță puternica ta rugăciune către dreptul judecător, ca să ne miluiască pe noi păcătoși. Caută spre noi a tot cântată născătoare de Dumnezeu. Strălucește iluminare inimilor noastre întunecate și luminează turma ta prea curată, ca mântuiți prin tine cu bucurie să cântăm lui Dumnezeu Aliluia. O prea sfântă, prea curată, prea binecuvântată născătoare de Dumnezeu, Fecioară Maria, mult milostivă, Maica lui Dumnezeu și a oamenilor, caută spre sufletele noastre îndurerate și te milostivește, prea curată. Înalță puternica ta rugăciune către dreptul judecător, ca să ne miluiască pe noi păcătoși. Caută spre noi a tot cântată născătoare de Dumnezeu. Strălucește iluminare inimilor noastre întunecate și luminează turma ta prea curată, ca mântuiți prin tine cu bucurie să cântăm lui Dumnezeu Aliluia. Îngerii în ceruri cântă măreția și desăvârșirea ta, o Maică și Fecioară, că pe atot milostivul Dumnezeu și Mântuitorul ne-ai născut nouă, iar noi pe pământ îndrăznim cu buze păcătoase să scântăm, slăvindu-te, unele ca acestea. Bucură-te neîncetată, uimire a celor cerești, bucură-te a pământenilor închinare cu multă bucurie, bucură-te gonirea răutății și a întunericului duhovnicesc, bucură-te că îi umpli de pace și dragoste pe cei ce vin la tine, bucură-te că pentru miluirea noastră a păcătoșilor îl rogi pe Fiul tău, bucură-te că izvorăși nouă milă de la icoana ta. Bucură-te, Maica noastră cerească, care prin cuvintele tale, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră, dăruiești putere plină de har sufletelor noastre. Cele alese dintre toate neamurile, stăpânei lumii, Fecioarei născătoare de Dumnezeu, să-i aducem daruri de laude, că și acum, precum mai înainte, pe cei căzuți îi ridici, pe cei slabi întărești, pe bolnavii vindeci, de vrăjmași văzuți și nevăzuți izbăvești, pe cei slabi în credință îi înțelepțești, celor mâhniți le dai tărie să creadă în puterea plină de har a sfintelor tale icoane, învățându-i cu inima și buzele pline de mulțumire și de umilință să-ți cânte ție, bucură-te, Maica noastră cerească, care prin cuvintele tale, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră, dăruiești putere plină de har sufletelor noastre. O prea bună apărătoare a neamului creștinesc, Maica celui ce ține toate cu dreapta sa,
al lui Hristos, Dumnezeul nostru. Revarsă asupra noastră milele și darurile Lui, ca să nu ne înfricoșăm noi de vrăjmașii văzuți și nevăzuți, că celor ce nădăjduiesc spre Tine, ai zis: Eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră. Păzește adevărata și sfânta noastră, drept măritoare biserică, și locașul acesta de dezbinări și eresuri, și pune început de pocăință poporului nostru. Întoarce Sfânta Rusie și țara noastră pe calea de Domnul dăruită, a credinței nevătămate, ca să se umple de tămâia rugăciunilor și să înflorească precum crinul, ca să trăim în bună cuvință și curățenie, păziți de Tine fiind întotdeauna de ispitirile lui Antichrist, de venirea asupra noastră a altor neamuri, de războiul cel dintre noi, de cutremur, de foc, de foame și de molimă, de moarte năpraznică, de robiile și dezbinările din familie. Viața călugărească o întărește și ne mântuiește pe noi, prea curată, că spre Tine nădăjduim, după cuvântul Tău. Eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră. Roagă-Te pentru noi, prea sfântă stăpână de Dumnezeu născătoare, Domnului Dumnezeului nostru, Celui ce ne miluiește și ne mântuiește pe noi, ca să nu ne lipsească pe noi de apărare și să ne învrednicească a fi părtași împărăției Sale, precum El însuși a zis: Eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră. Că Lui îi se cuvine toată slava, stăpânirea, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veciilor. Amin.